și îmi deschidea telefonul doar să aud. Dar mie la telefon nu mi-a răspuns. Ce credea că... Să băgăm în ședință. Da, vorbim asta, hai că mergem. Să mergem, dar... Nu, că mergem. O știi că tu știi că eu sunt solidar la chestia asta, când e vorba de doamnă. Ha? Să la gară, să lași copiii. Da, hai repede să mergem. Să la gară. Da, mergem. De ce a apelat la dumneavoastră? Eu am chemat televiziune, am chemat poliția când am jucat cu el. Nu vă aveți, doamne, că n-aveți ce, că e prea nesimțit ca să fiți apă. Haide. Ce treabă aveți cu mine? Uite, merg la Craiova cu el. Na, și vin singură. Tu mă urc eu, mașină, unde mă urc? Bă, bă, faceți vă. Lasă eu icoanele. Eu n-am nicio treabă cu dumneavoastră. Dar dacă este un nesimțit să apeleze la poliție și la ea, eu n-am apelat, mă, nici la televiziuni, nici la poliție, la nimic. Este scandalul meu cu el și mie nu mor cu el de gât. Și le rezolvăm, trebuie rezolvate într-o zi. Ne întâlnim la o cafea și îl bag și ușit că eu. Nu cred că e prea nesimțit să aibă cuvânt în el. Da, cred că de un an de zile. Bine, ne întâlnim mâine la o cafea, uite, La poftim. ce o rămâne stabilită? Stabiliți-o amândoi. Stabiliți-o amândoi, Nu dumneavoastră mă că lasă vin eu. să termin de povesti cu doamna Mioara Drăghiș sau nu? Păi numai ca să plec, să nu țin omul în ploaie. Unde o lăsați? Unde vă las? Unde las? Nu mai. Hai, Costică, hai că vin cu mașina mea la gare, ne vedem la gare. Mă lași la gare, coborâți la gare. Da, se rezolvă. Cu cine cu nesimțit? Asta am sperat și eu să se rezolve. În ziua aia când m-a întrebat vecina aia, pus să-și facă acolo rezolva, nu știu ce, nu-l găsi, ea era la serviciu cu doamna Mioara Drăghiș și cu o infirmieră, alea două vorbeau, își povesteau una la alta, cum ai fost în weekendul ăla cu pisicul după Gabi Spineanu. Care weekend? În weekendul ăla, de vineri până de luni, că asta se întâmpla luni. Cam în ce lună așa? Cum cam în ce lună, mă? Dacă spusai în prima săptămână când ai plecat în cea meu, la biserica de la Șișești. Bun, exact după o săptămână. Îmi dai voie să sun. Lasă-mă un pic să termin. Să vedem dacă eu am pus mâna pe vreun pisic sau am visat vreun pisic. Stai, lasă-mă un pic să-ți explic cum a fost discuția. De unde pisicul ăla? Ce-i cu un pisic seamnesc, te-ai dus la filtru acolo, bună ziua, sau cum dracu ai zis, să rămâna ce ai zis. Cine ți-a spus chestia asta? Doamna Mioara Drăghiș, îi povestea infirmierei. Mâine căutăm pe doamna Mioara Drăghiș, mergem la ea? Și acum poți să o cauți și pe Gabi Spineanu, și pe Mioara Drăghiș, și pe vecina mea, și pe toate. Gabi știe de pisic? Stai să spun că eu n-am mai întrebat-o pe Gabi, lasă-mă să povestesc. Vezi că e o minciună? Lasă-mă, Mioara Drăghiș, știu că o doare ceva, dar vreau să merg în fața ei să-mi spună dacă eu am umblat cu vreun pisic siamez. Eu nici nu iubesc pisicii, nici n-am pisici. Lasă-mă să spun și nu mă mai nebuni cu tot felul de explicații ale tale. Spune că nu mai vorbesc nimica. Eu mi-am rezervat dreptul. Așa. Ele două vorbeau, nici măcar nu știau că vecina mea te cunoaște pe tine sau pe mine, nu știu ce. Erau toate trei de servici în cabinet acolo, la spital. Da. Alea două vorbeau că a venit ieri Drăghiș, bună ziua, că doamna Spineanu este, nu este. Păi mi-a spus să aduc un pisic siamez, să vezi cum a plecat popa înapoi cu pisicul siamez, nu știu ce. A doua zi vine aia Gabi la servici, Gabi te-a căutat ieri popa Drăghiș, cum dracu a zis. Cine? Fostul primar de la Telești, de la dincolo nu-l cunosc. Deci altă nesimțită, tu toată ziua stai la ea în casă și știi foarte bine pe unde ai fost cu ea și pe unde ai plimbat și așa mai departe. Vreo boală de genul ăsta, că stau la una sau la alta. Și eu trebuie să spun că stau pe fiecare zi cu 10-20 de femei de vorbă. Și... Dar nu mă duc la nimeni acasă. N-ai fost la Spineni în curte acum? Am fost de 10 de ori. Și atunci de ce a spus aia la servici? De vreo 3 luni de zile n-am fost. De vreo 3 luni de zile. De unde știam aia că te-ai mutat în cea mai prima săptămână? Dacă tu nu ai dat raport. Am vorbit cu Florin, dacă nu te supăra. Și am spus că nu mai sunt în centru și a zis să dau pe la el. Și de ce dai raportul cu Gabi? Dar ei v-au vorbit și în familie, care era problema? E vreo... Bă, și nu, eu nu înțeleg care e problema ta. Deci aia zi nu-l cunosc și s-a încheiat discuția. Dar nici nu trebuia, pentru că... Alea două vorbeau și vecina mea zice că stai așa... Deci doamna Mioara Drăghici a făcut-o intenționat chestia asta, de bajocură, pentru că are interes femeia. Lasă-mă, are acu! Dar pe iarnă când venea la tine la biserică, ăla vorbea frumos cu tine, bărbatul. Păi și acum vorbim frumos, mă. Pe scaun lângă tine și... Nu veniți cu el acum, ai impresia că habar n-am pe lumea alaltă. Nu-l văzuși? Nu veniți cu el? Mă, hai, las-o, că nu mai tunde, că când tragi tu pe ușă, ai intrat amândoi. Eu ieși când intră el. Și eu cu omul ăla nici n-am vorbit niciodată. Lasă-mă, în primul rând, să termin discuția care o avut săi. Ălea două au început, vecina mea a pus întrebări
Că e un nenorocit care are Este- amante și vecina mea a zis că are multe Auzi? amante. Dar Mioara zice așa, dar bineînțeles, este una blondă care toată ziua stă numai paznic la candela, toată ziua numai în fața bisericii și Cine a zis, mă? vecina a stat așa că vă povestesc eu tot. Aia e vecina mea și le-a povestit cum te-am cunoscut, tărără. Doamna Mioara Drăghici, Da, mă, păi toată lumea nu poate cunoaște, mă. așa a zis, vecina mea le-a povestit, tot așa Da. că nu e chiar așa, spuneți că are stiliment de amante, că de-aia vă povestesc. Asta este greja femeilor, mă. Așa- Dacă ele sunt nepălite, întreabă de așa, altele, așa că mă. de vecina mea vă povestesc eu cum a început relația Vecina și ta, tot ce. vecina ta, dacă vorbește atât, e pălită? Sau e nepălită? Săracii au treabă impresia că ai? vorbesc din lipsă femeile ăștia. Din lipsă, Cred da, că au o eu- lipsă. Cred că au o lipsă mare. Eu am o lipsă, ele nu. Au Tu ai o bărbați lipsă? și așa mai Tu departe. ai la vârsta ta, la Și 30 de ani, ai... doamna Mioara Ai Drăghici a lipsă. zis, Dana, te minte aia pe tine. Și eu spus, nu știu, doamne, eu n-am fost lângă ei să mă mintă, nu știu ce. Și atât i-am spus, vecina mea a spus, doamna Mioara Drăghici că minți. Și am spus, bine, spune că vin până la ea. Vecina a spus, doamna Mioara vine, vrea să vorbească cu dumneavoastră. Ea a zis, cu mine? Despre ce? Nu știu, zisă că vine până la dumneavoastră. Era la filtru acolo, am zis, bună ziua, sunt Aura Arcanu, sunteți doamna Cutare. Aia a zis, da, Doamna Mioara, da, hai da, că... intrați. Am intrat, am început să stau de vorbă, i-am povestit fel, cum te-am cunoscut, tărără, ce s-a întâmplat. Ea mi-a povestit că te-a cunoscut pe la, acum 30 de ani când ai făcut popă pe la Pârâu, că ai Hai fost că la ea vrea să în și sat și tot felul Bine. de discuții și am plecat. Vorbește cu Acum- dumnealui mâine, ora de întâlnire, dacă vrei. Acum a zis, doamna, i-a spus vecina mea, vezi că Aura vrea să vină dumneavoastră? Să vină, că îmi face o deosebită plăcere să stau de vorbă cu ea. Deci m-a făcut la minunea asta la început. Gata. Hai. Stabiliți pentru mâine, să nu zic că n-am... Doamne, eu sunt disponibilă pentru el 24 din 24. Nu 24, că eu n-am nevoie de 24. Am mâine, fiecare zi, am mâine tot 5 minute, anul atât. ăsta am fost disponibilă 24 din 24. Așa că pe mine poate să mă sune oricând și sunt disponibilă și în continuare. Nu, îl pun pe dumnealui să te sun, eu nu te sun. Bărbații, Stai că-mi pierd eu umbrela. bărbații, da.